sora ta dispare și te duci la ghicitoarea care știi sigur 100% că sora ta a vizitat-o pentru ultima dată înainte să dispară. Iar această ghicitoare îți spune: habar nu am unde este, dar sper că o să o găsești și ca să te simți mai bine, uite aici niște săpuni de casă și prăjiturele făcute de mine. Tu iei prăjiturelele, te duci acasă supărat pe viață pentru că nu îți găsești sora, te delectezi din aceste prăjiturele și câteva luni mai târziu afli că aceste prăjiturele și săpuni de casă le-au avut ca ingredient special pe sora ta. Salutare, fan true crime! Azi e zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Astăzi facem despre un criminal destul de popular, nu am mai făcut unul de foarte mult timp, dar în caz că n-ați văzut din titlu, urmează niște chestii teribile. Așa că spunând toate lucrurile astea, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, ok? Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! Suntem în Italia, în anii 1980. Bine, nu suntem în Italia, suntem în România, dar Italia, 1980, da, niște timpuri foarte grele. Și haideți să vorbim despre mama psihopatei despre care o să vorbim astăzi și mai exact, numele ei era Emilia. Iar Emilia noastră a fost forțată să aibă niște interacțiuni intime cu un bărbat. Și ce să vedeți, Emilia rămâne gravidă, iar părinții ei o forțează să se căsătorească cu acest bărbat. Știu, teribil, astea sunt timpurile cum poți să rămâi gravidă și să nu fii căsătorită cu tatăl copilului, așa că femeia asta, puteți să vă imaginați că pe 14 aprilie 1894, când a născut această fetiță, dar numele ei este Leonarda Cianciulli, cred că l-am pronunțat greșit, trecem peste, a urât-o din tot sufletul, a neglijat-o, toată viața ei a jignit-o și a spus că nu o să aibă un viitor prea fericit, așa că în adolescența ei, când a început, nu știu, să se întâlnească cu băieți, să se întâlnească cu bărbați, mama ei a forțat-o să se căsătorească cu un bărbat cu bani. A zis: știi ceva, noi nu prea avem bani oricum, tu nu ești bună de absolut nimic, măcar caută-ți un bărbat cu bani ca să te întrețină și nu știu, să ridice numele familiei într-un fel. Iar Leonarda noastră, ce să vedeți, s-a îndrăgostit de un alt bărbat, numele lui era Rafaele, da? Rafaele a nostru nu avea bani. Era mai bătrân, într-adevăr, dar nu avea bani. Lucra la o firmă de avocatură, dar nu făcea absolut deloc bani. Și mama ei, văzând lucrurile astea, era ceva genul: rușine pe numele familiei, nu poți să te căsătorești cu el. Iar Leonarda noastră, rebelă, foarte rebelă, a zis: nu, mamă, eu mă căsătoresc cu Rafaele. Iar Emilia noastră, da, mare mamă iubitoare, a zis: te blestem. A pus un blestem pe Leonarda, fiica ei. Și ce să vedeți, vorbim despre anii 1890, 1900, da? Vrăjitorii, Mussolini, primul și al doilea război mondial, efectiv teroare și automat când Leonarda a văzut că mama ei a pus un blestem pe ea, era gata, sunt blestemată pentru tot restul vieții, viața mea s-a terminat. Și haideți să vă zic, pentru că eu, personal, cred 100% în acest blestem. Spuneți-mi mie de ce fata mea a rămas gravidă de 17 ori și doar 4 dintre copiii ei au supraviețuit. A făcut 3 avorturi spontane și 10 dintre copii au murit înainte de vârsta de 10 ani. Da, femeia mea era blestemată, nu, puteți să ziceți ce vreți, era blestemată clar 100%. A rămas cu cei 4 copii și automat trebuia să ducă la o ghicitoare, da, la o vrăjitoare, trebuia să ghicească viitorul în palmă, în cafea, în orice se ghicește. Și s-a dus la această ghicitoare și a spus: fata mea, tu ești blestemată 100% și ce să crezi, toți copiii tăi vor sfârși tragic înainte să sfârșești tu. S-a uitat la femeia asta și era clar: da, blestem, mă duc la altă ghicitoare, trebuie să încitească în palme. Și ce să vedeți, în aceste palme ce s-au găsit? În palma stângă ori vei ajunge la închisoare, în palma dreaptă ori vei ajunge la un azil de nebuni. E clar, viitorul tău nu e prea fericit. Măi, nu mai trage perdeaua asta, mă, că intră lumina, Luță. Așa că prioritatea ei în viață, în momentul de față, este să-și țină toți copiii în viață. Și mai exact, fiul ei preferat, pentru că da, avea și un fiu preferat, era fiul cel mare, numele lui era Giuseppe. Am locuit în Italia, de ce nu știu să pronunț numele astea? Leonarda și Rafaele, împreună cu cei 4 copii, sunt mutați într-un alt oraș în momentul ăsta, se numește Irpinia. Este anul 1930 și ce să vedeți, blestemul își face iar locul în această poveste și urmează un cutremur teribil care a ucis peste 1000 de oameni, mai exact 1404, 7000 de oameni au fost răniți și extrem de multe clădiri, case au fost distruse, inclusiv casa Leonardei și a soțului ei. Blestemul continuă, Rafaele începe să devină un mare alcoolic, începe să își abuzeze soția și în momentul în care a fost arestat pentru că a furat bani de la jobul său, Leonarda se decide să bage divorț. Good for you, Leonarda, știi ceva, nu trebuie să stai lângă oameni de genul, dar practic Leonarda rămâne singură cu cei 4 copii și este speriată de bombe că vor ajunge să sfârșească tragic înaintea ei. Știu că focusul nostru nu este Rafaele, dar nu am reușit să găsesc dacă el a primit vreo pedeapsă, dacă a ajuns să stea vreun timp la închisoare, dar ce știm e că a dispărut din peisaj. Probabil vă gândiți: măi, Leonarda trebuie să fie distrusă, dar a rămas
rămas fără soț, acum este singură. Nu, femeia mea o ia de la zero și vrea să facă o viață minunată pentru ea și fiul ei cel mare Giuseppe. Nu știu ce s-a întâmplat cu ceilalți trei. Nu se mai știe absolut nimic. Știm doar de Giuseppe, el e fiul preferat, despre el vorbim, ok? Trecem peste. Leonarda și-a deschis un magazinel unde vindea, nu știu, ca o doamnă, middle-aged woman, da, ca o doamnă, efectiv. Vindea prăjiturile pentru ceai, vindea săpunuri făcute în casă, da, de ea, cu parfumuri proprii, cu diferite esențe. A devenit ghicitoare, da, ghicea și în palmă, în cafea, în cărți de tarot, în ce se ghicește, pentru că, na, femeia avea experiență în punctul ăsta. Și pe lângă treaba asta era cunoscută ca fiind un matchmaker. Nu știu cum se traduce în română, dar e practic acea persoană care îți găsește sufletul pereche în ghilimele. Adică dacă eu îmi caut sufletul pereche și zic, măi, știu, mă duc la Leonarda, ea îmi găsește sufletul pereche, da, ea este Tinder din anii 1930. Da, suntem în anii 1930, Mussolini, al doilea război mondial, vremuri grele, lumea murea de foame, lumea nu prea avea săpun. E o chestie, lumea nu era săpun de cumpărat, nu era foarte accesibil și ne-am dat seama că Leonarda era o femeie foarte, foarte iubită de comunitate, pentru că ea era extrem de cunoscută, era, măi, femeia asta, da, prăjiturele accesibile, da, prețuri foarte bune, săpunele, foarte bune prețuri și na, dacă ai nevoie de... Ea mai făcea un lucru, mai găsea și joburi pentru oameni, un lucru care era foarte greu de găsit. Și blestemul atacă din nou. Giuseppe, fiul ei preferat, este obligat să plece în armată, să lupte pentru țară. Grav. Deja în capul Leonarda era ceva genul, măi, ăsta este punctul în care eu îmi pierd fiul. Ăsta este momentul mult dorit de către mama mea. Îl pierd pe Giuseppe. Nu se poate. Trebuie să-mi fac un research. Trebuie să găsesc o cale prin a-l salva. Și o să vedeți acuși care era calea prin a-l salva, care... Nu știu, în capul ei avea sens. Dar da, haideți să trecem la fapte, pentru că pentru asta ați venit aici, nu? În anul 1939, o prietenă de-a Leonardei, numele ei era... Faustina. Faustina? Dar Faustina noastră urma să împlinească 50 de ani și ce să vedeți, mare șoc și groază, era singură. Nu era căsătorită, nu avea copii. Cum se poate ca o femeie de 50 de ani să nu fie căsătorită? Așa că la cine se duce direct către Leonarda? Leonarda, te rog eu frumos, nu se poate. Îți dau toți banii pe care îi am. Iai, te rog frumos, caută-mi un soț. Și ce face Leonarda? Da, fata mea, stai jos. Am rețeta perfectă pentru tine. Îți zic imediat ce trebuie să facem. Ți-am găsit un soț, este extrem de bogat, da? Extrem de bogat. Nu mai ai nevoie de niciun ban în viața asta să strângi tu, să lucrezi, nu. Soțul ăsta locuiește într-un alt oraș, dar e perfect ok, pentru că în al doilea război mondial foarte multă lume pleacă din oraș, își caută joburi, își caută mâncare și Faustina noastră era, da, perfect, mă mut într-un alt oraș. Atâta timp, nu știu, cât acolo este un bărbat, mă mut și pe Marte. Următorul pas era ca Faustina noastră să scrie niște scrisori, da, să cumpere niște cărți poștale și să scrie pe aceste scrisori cât de bine o duce cu acel bărbat în celălalt oraș. Doar că ea nu se află încă în oraș, trebuia să le scrie dinainte. Asta era regula, ca să trebuiască, știți voi, să ajungă la acest bărbat, trebuia să scrie scrisorile înainte. Niciun red flag până acum. Mă, nu s-a gândit nimeni o secundă, băi, de ce aș scrie scrisorile dacă eu încă n-am ajuns acolo, adică nu mă leagă nimeni de mâini și de picioare ca să nu pot să scriu scrisori din partea aia. Dar da, ea a fost pusă să scrie aceste scrisori către familia ei, după care să își dea toți banii pe care îi are către Leonarda, da, să-i țină Leonarda, fata mea, nu ai nevoie de bani pentru că acolo este un bărbat care te așteaptă, e pudre de bogat, îmi dai mie scrisorile și după ce pleci eu o să trimit scrisorile către familia ta. Leonarda a obținut în jur de 30.000 de lire italiene. Am încercat eu să fac niște calcule. Puteți să mă corectați dacă greșesc, dar sunt undeva la 500 de euro în ziua de astăzi. Faustina pleacă din oraș. Familia primește scrisorile și după ce au primit aceste scrisori, nu au mai auzit nici măcar un singur cuvânt din partea Faustinei. Bine, știți clar că nu sunt aici să vă povestesc despre blesteme și iubiri. Haideți să vă zic de fapt ce s-a întâmplat. Înainte să plece în celălalt oraș, Faustina se duce până la Leonarda acasă. Erau prieteni foarte bune, voia să o salute, să stea de vorbă, știți voi, la un ceai, la o prăjiturică. De fapt, la o cafea. Italienii beau foarte multă cafea, la un espresso. Și cam ăsta a fost ultimul moment în care această femeie a fost văzută în viață, pentru că Leonarda ia o unealtă cu care tai lemne și o împarte pe această femeie în 9 părți diferite. După care s-a cam pus pe gătit și nu o să vă dau prea multe detalii pentru că YouTube nu prea mă lasă să spun toate lucrurile astea, dar trecem peste. O să vă zic ingredientele principale pentru săpun și mai exact sodă caustică, parfum și grăsime, iar pentru prăjituri era așa: făină, ouă, zahăr, ciocolată, lapte, niște grăsime în loc de unt și niște
lichide roșii uscate în cuptor, dacă mă înțelegeți ce zic. Și haideți să vă mai dau un citat din ce a mai spus Leonarda după. Mai exact, am făcut o grămadă de prăjituri crocante pe care le-am servit doamnelor care veneau în vizită și m-am degustat și eu. Bineînțeles că a trebuit să-i trimit și lui Giuseppe în armată să se bucure împreună cu colegii lui. Da, după lucrul ăsta nu s-a ridicat nici măcar o singură suspiciune. Bineînțeles că familia întreba de Faustina, dar nimeni nu știa absolut nimic și s-au gândit, măi, fata asta se distrează cu noul ei soț, noul iubit, noul partener și, na, nu are timp de familie. Până la urmă era o femeie de 50 de ani, nu? Un an mai târziu, în 1940, următoarea victimă bate la ușa Leonardei. Doar că de data asta nu ca să-și găsească un soț sau o soție, bătea la ușă ca să-și găsească un job. Numele ei era Francesca, iar Francesca noastră era o femeie foarte muncitoare, foarte plină de viață, iar Leonarda o vede și zice: am jobul perfect pentru tine. Știu această școală privată, au nevoie de muncitori acolo și faci o grămadă de bani, doar că este într-un alt oraș. Iar Francesca e ceva genul: atâta timp cât fac bani, e perfect ok. Nu contează că trebuie să mă mut în alt oraș. Iar condițiile erau în felul următor: să scrie aceste scrisori, da, despre cât de bine o duce acolo, deși încă nu se află acolo, să o plătească banii pe care îi are, mai exact erau 100 de euro și exact la fel ca Faustina, Francesca are același sfârșit. Familia Francescăi de data asta a pus câteva întrebări și s-au dus la Leonarda acasă să o întrebe: măi, femeie, știi cumva ceva de Francesca? Pentru că din câte știm, la tine a fost ultima dată. Iar Leonarda era ceva genul: măi, sigur este foarte ocupată la noul ei job. Sigur, 100%. Și de aia nu are timp să vă scrie. Dar uite, pentru că mă simt eu prost dacă nu v-a scris, uitați aici cadou niște prăjiturele și să pun. Da, da, la ce vă gândiți voi? Leonarda a făcut vreo 100 de euro după urma Francescăi și pe lângă lucrul ăsta, pentru că s-a mutat într-un alt oraș, Leonarda a fost o prietenă foarte bună și a spus: măi, tu te muți într-un alt oraș, așa că lasă în grija mea toată mobila din casă, toate hainele pe care vrei să le lași în urmă, că le vând eu și îți trimit eu banii după prin poștă. A zis: măi, eu dacă tot mă chinui să tai femeile astea, să stau, să le topesc, să le fac în săpun, să, nu știu, fac bani de pe urma lor, de pe corpurile lor, fac bani de pe urma lor că m-au plătit ca să le găsesc aceste joburi și acești parteneri și pe lângă treaba asta le mai vând și din haine și mobilă. Profit peste profit, de ce nu? Dar o să vă zic la sfârșit că de fapt ăsta nu era scopul ei. Leonarda la fel de cunoscută că găsește tot felul de joburi, găsește tot felul de soți, prezice viitorul și știți voi, vinde prăjiturele și săpunuri. Bate la ușa ei o altă femeie de 53 de ani, numele este Virginia și Virginia noastră era soprană, dar pentru că vremurile erau atât de grele în anii 1940, nu prea mai făcea bani de pe cântat, așa că s-a dus la Leonarda să îi găsească un job. Iar Leonarda e ceva de genul: am jobul perfect pentru tine. Poți lucra ca secretară la acest producător de teatru, da, foarte, foarte intrigător. Intrigător e un cuvânt, nu. Iar la acest job avea să facă o grămadă de bani. Așa că ea nu mai avea nevoie de banii pe care avea în momentul ăla și automat trebuia să îi dea pe toți Leonardei. Și exact aceiași pași. Scrisori la cât de bine o duce la acel job către familie, da, doar că încă nu se află la acel job. Era să uite, jobul bineînțeles că se afla într-un alt oraș. Și a mai și plătit-o în jur de 1000 de euro și i-a dat foarte multe bijuterii și bineînțeles că i-a lăsat responsabilitatea de a-i vinde mobila și hainele ca să-i trimită banii după. De data asta, această victimă era mai specială, să spunem așa. Haideți să vă zic ce a spus Leonarda. A ajuns anuală ca și celelalte două. Carnea ei era grasă și albă. Când s-a topit, am adăugat o sticlă de parfum și după mult timp la fiert am reușit să fac un săpun cremos. Am dat săpunul vecinilor și prietenilor și prăjiturile erau mai bune. Femeia aceea era foarte dulce. A zis că, Virginia era mai dulce decât celelalte două. Ce avea femeia asta special? Nu știu, m-am uitat la pozele lor, nu mi se par prea diferite una de alta. Avem a treia femeie care dispare din același oraș și lumea începe să pună întrebări. Mai exact, familia Virginiei, mai exact sora ei de fapt. Și sora ei, ce să vedeți, știa că ultima persoană pe care Virginia a văzut-o era nimeni alta decât Leonarda Cianciuli. Și sună la poliție. Poliția se duce acasă la Leonarda și vede această femeie de 46 de ani, un businesswoman care vinde prăjiturele pentru ceai și săpunuri. Leonarda e ceva de genul: haideți, poftiți în casă, luați un loc, să vă dau o cafeluță, să vă dau o prăjiturică, puteți să mâncați liniștiți. Da, haideți să vă spun de fostul meu soț care, știți voi, a fost arestat și nu ne-am mai văzut, nu n-a mai mers între noi. Fiul meu, da, e în armată, luptă pentru țară. A fost întrebată de aceste crime și era ceva genul: nu știu nimic despre ele. Nu știu nimic despre ele. Voi vedeți câți oameni bat la mine la ușă? Sunt toți încă în viață. Astea la alte trei, nu știu, au plecat în alte orașe, nu? Așa că polițiștii nu o suspectează absolut deloc. În schimb, știți pe cine suspectează? Pe fiul ei iubit, Giuseppe. Giuseppe este de vină, da, a mai venit acasă din război și probabil pentru că are aceste traume din război, s-ar fi răzbunat pe bătrânele. Iar Leonarda, auzind lucrurile astea, nu putea să-l lase
pe fiul ei să sfârșească în închisoare, așa că în secunda 2 a zis: eu am făcut-o, lăsați-l pe Giuseppe în pace, el luptă pentru țară. Faptul că a supraviețuit până la 20 ceva de ani este o minune, eu sunt blestemată, eu sunt de vină, vă rog frumos, arestați-mă. Și au și arestat-o, da, bineînțeles, au arestat-o în 1940, dar pentru că era al doilea război mondial. Ca să ajungă la un proces trebuiau să aștepte să se termine războiul și abia în 1946 a început procesul. Acum că am tot spus, haideți să aflăm care este motivul Leonardei de fapt și mai exact. Ea era blestemată, da, știm cu toții, e clar. Dar ea a citit niște cărți de vrăjitorii, cărți de ghigitori, a citit niște cărți și în acea carte a găsit faptul că pentru a salva o viață trebuie să iei alta. Așa că în capul ei s-au învârtit roticelele și era ceva de genul: măi, eu, ca să-l fac pe Giuseppe să supraviețuiască, mai ales că a fost trimis în armată, trebuie să omor alți oameni. E logic, nu? Și după ce a omorât aceste femei și a făcut prăjiturelele, i-a trimis prăjiturelele lui Giuseppe ca să le mănânce și a primit scrisori de mulțumire înapoi și că aceste prăjiturele au fost împărțite prin armată, colegii de armată a lui Giuseppe și erau extrem de delicioase. Și în caz că vă întrebați, am uitat să menționez lucrul ăsta, și Leonarda se bucura de ele, da, trebuia să le guste, nu? De fapt, cred că am menționat când am zis că era foarte dulce, mă gândesc că, na, ne-am prins cu toții, le-a gustat și ea. A savurat din ele, ce să mai. Așa că da, la proces, haide să vă spun. Femeia mea s-a dus în instanță și cu mâna pe inimă, foarte mândră, a spus: eu am dat din oalele mele de care mă ajutam să topesc grăsimea țării mele, care avea mare nevoie de metal în ultimele zile de război. Mulțumim frumos de donație, I guess. Ok, ar trebui să te iertăm cu lucrul ăsta? Dar da, în cei 6 ani de zile cât a așteptat procesul, Leonarda noastră a scris 700 de pagini în care a confesat absolut tot, detaliu cu detaliu, și această confesiune era intitulată Confesiunile unui suflet amărât. Așa că, virgulă, cu ajutorul acestei confesiuni a fost găsită instabilă mental și a reușit să scape de pedeapsa cu moartea, iar pedeapsa ei a fost 30 de ani în închisoare, plus încă 3 ani într-un azil de nebuni. Așa erau numite în perioada aia, ok, iertați-mă. În 1970, la vârsta de 77 de ani, Leonarda Cianciulli moare în acest azil. Măi, adică, na, acum stau să mă gândesc, ghicitoarea care i-a spus că ori ajunge în pușcărie, ori ajunge în azil de nebuni, a cam avut dreptate. A ajuns în ambele. Nu e amuzant. De ce râd? Nu e amuzant. Bineînțeles că s-au făcut foarte multe filme și scene de teatru și am impresia că Fight Club, nu m-am uitat la Fight Club, iertați-mă, Fight Club este inspirat după această poveste pentru că aparent ar fi făcut niște săpunuri din grăsimea de la o liposucție. Așa se numește? Liposuction? Liposucție? Nu cred că se numește liposucție, nu? We need Google. Ah, ba da, se numește liposucție. Trecem peste ne, abatem de la subiect. Aceste confesiuni ale doamnei Leonarda aparent se află într-o carte și din câte am observat eu, sunt scrise în stil de poezie. Am încercat să găsesc niște, nu știu, niște fragmente, niște paragrafe, dar am găsit niște strofe și sunt foarte multe speculații că aceste confesiuni nu sunt scrise de Leonarda însăși, pentru că femeia mea nu prea era educată îndeajuns încât să scrie coerent, iar foarte multă lume crede că Giuseppe le-a scris pentru ea ca să o scoată din acest mare rahat și să nu primească pedeapsa cu moartea. Sunt niște speculații, ok? Nu putem să confirmăm absolut nimic. Uneltele folosite de Leonarda, da, ceaunul, toate sulițele, bine, nu sulițele, lucrurile pe care le folosea să facă aceste săpunuri și aceste prăjiturele se află la Muzeul de Criminologie din Roma. Și sunt foarte supărată pentru că eu am locuit în Roma și nu m-am dus niciodată să vizitez acest muzeu, dar este pe listă, ok, este pe listă, voi merge într-o zi cu soare. Și atât a fost acest caz. Voi trebuie să înțelegeți că foarte multă lume o scuză pe această femeie pentru că ea credea 100% că face lucrul ăsta ca să-și salveze fiul de la moarte. Ea pur și simplu era, da, eu trebuie să omor aceste femei, să-i trimit aceste prăjiturele fiului meu ca să le deguste și să le împartă în armată, știți voi. Măcar dacă îl salvez pe fiul meu, poate îi salvez și pe restul și după ce le mănâncă el va fi salvat. Și Giuseppe a spus că erau delicioase. Atât a fost acest caz, nu? Da. Nu ne spune că l-am făcut, mi l-ați cerut de atâta timp, mi se pare că e mult prea popular și eu refuz să mai fac cazuri populare, ok? Refuz să le fac și pe lângă treaba asta sunt foarte, foarte multe surse și nu prea pot niciodată să confirm 100% care sunt cele adevărate. Și nu mai zic de faptul că toate lucrurile astea s-au întâmplat când era cel de-al doilea război mondial, așa că sunt foarte multe informații care nu sunt incluse în acest caz sau în cazurile astea mult mai vechi. Foarte multe informații, foarte multe detalii sunt lăsate deoparte
departe, tocmai pentru că nu existau atât de multe resurse încât să se facă documentare în perioada aia despre, nu știu, aceste cazuri. Dar da, trecem peste ce am să vă spun, nu știu ce am să vă spun, eu vă zic atâta că este aproximativ 7 dimineața și eu fac acest caz. Da, o să am o zi minunată. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci, acolo postăm tot felul de chestii interesante. Nu uitați să lăsați un like, comentariu, share, tot ce puteți să faceți ca să mă ajutați să creștem acest canal de YouTube, mă ajută enorm de mult, să știți că ăsta a fost ca unul care a scârțăit. Nu uitați că puteți să vă alăturați membrilor acestui canal, acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală, am uitat să vă zic, da, wow, eu am fost Ceci, iar până trauma viitoare, stay safe! Și uitați-vă de unde vă cumpărați săpunurile și prăjiturelele de ceai. Doamne, mi se pare că în ultima vreme, nu știu, dacă mă vedeți că râd și așa, nu fac mișto. Nu fac mișto, pur și simplu m-am săturat să fiu tristă la cazuri. Știți ceva s-a întâmplat, nu pot să le schimb, este efectiv, este trist că oamenii își pierd viața, da, clar, este trist și știm cu toții lucrul ăsta. Nu fac mișto. Pur și simplu, de ce să fim triști? De ce să plângem? De ce să fim... Bine, dacă sunt cazuri care sunt foarte, foarte exagerate, în care povestea este extrem, extrem de tristă, deși și asta a fost foarte, foarte tristă, ok. Dar era vorba de blesteme și, da, am zis că dacă... de fapt, cred că dacă am râs, poate sunt și eu blestemată acum. Iar am o pisică să vă arăt, doar că data asta nu e pe geam. Era pe geam la începutul videoclipului, probabil ați văzut în videoclip că se sărea pe aici și se schimba lumina pentru că am o perdea. Doarme ca o plăcintă.